Salutare guys și bine v-am regăsit la un nou episod de Mobile Legends pe canalul nostru. Vă plac foarte mult episoadele de Mobile Legends. Nu știu de ce, dar se strâng cele mai multe la episoade de Mobile Legends. Habar n-am de ce. Dacă strângem 10 abonați până la... Nu contează, dar să strângem 10 abonați, o să fac un clip special. O să vedeți dacă o să fac. Ne dăm enter și îți dai și eu, că suntem toți gata de noi. Noi mergem pe Zylong. Nu, ni l-a ales deja pe Zylong. Ni l-a ales. Ba nu, gata, am ales eu pe Zylong. Era să ne facă. Nu pot să joc în afară. Nu pot să joc altă în afară de Zylong. Da, bun, la zi mai spune. Nu zic acum el. Că se intră. Aici pe bună. Nu avea niciun sens. Nu știu dacă caracterul din stânga spuse pe aici. Așa chiar nu. Avem și skin. Dar acesta soldă de Luptătora să sune. Bun, mergem aici. Sunt ca pe fiecare zi după ei au un Uranus care e foarte bun și anume Sun, Rafaela și Ciclops. Rafaela sunt foarte enervantă. Altfel pe Karina, pe Yuzong, Eudora, Zylong și Popol și Cupa. Popol și Cupa. Mai este cineva român de aici în afară de mine? Brazilian, australian, american, indian, argentinian, turc, egiptean, spaniol și sârb. Nu avem pe nimeni român. Da, cui trebuie să-i se mai încarce? A, lui Eudora. De la noi din echipă trebuie să-i se mai încarce caracterul și să trecem la luptă. Cred că i s-a încărcat și Eudorei. Da. Welcome, Mobile Legends! Hai, acela cu 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Și mergem cu All troops deployed! Zuhong pe Fighting beside you is the last thing I would have expected. Nu, de ce? First blood! Enemy has been slain! Nothing scares me. Not death. You have slain an enemy! It would take an army to stop me. Tranquil as a poem, but raging within. Your whole body is a weak spot. Nothing scares me, not even death. Your team destroyed a turret! An enemy has been slain! Initiate retreat! You have slain an enemy! Easy și ușor.
Dragonborn is back. Our turret has been destroyed. Taken. Heroes never Killing spree. Nothing scares me. Not even death. You destroyed the turret. Your whole body is a weak spot. Turtle resurrecting soon. An ally has been slain. Enemy double kill. Our turret is under attack. Heroes never fade. Mega kill. Shut M-a down. prins pe ultima Killing 100 de spree. metri. M-a prins pe ultima 100 de metri cu atacul ăla. Dacă nu mă prindea, nu muream. Dar o ducem bine, 4 kill-uri până acum. Nu zic că e foarte bine. It would Îmi dau take loc an pe ele, army să to stop me. să alergăm. An enemy has Fugim been repede, slain. fugim. Până aici ne-a fost sprintul. Da, a fost că conducem pe ăștia. Nu știu cum să vă spun. Cam dominăm până acum. Da, o prinde pe fata asta aici. An enemy has been slain. Din nou. You have slain an spart-o. enemy. Your whole body is a weak Yeah. spot. Aici spune asta ceva replici. Atac fizic. Your team destroyed a turret. An ally has been slain. Distruge ăla. The Dragonborn is back. Fata iar vrea să vină aici. Eu știu că o să o omor. Dar o să campez aici. Vreau să vedem dacă va veni. Dacă va veni, va veni. It Your would team take an destroyed army a to turret. stop me. Ce asta e? Nu iau cum poate cu tine. Heroes never fade. Tranquil as a poem, but raging De within. ce i s-a refăcut viața? An enemy has been slain. Dacă omor bestia, se poate să Unstoppable. Da, nu prea dă damage. Faza e că el dă damage, dar eu îmi refac viața. Când atacă la rapid. Și am rupt-o. Da. It Da, would și take acum an știe toată lumea, army to că știu că stop fata me. e aici. Am chestia asta că nu știu. An enemy has Da, been ești slain. aici, fetiță? Da, ești aici, da. Însă nu fie aici. Heroes never face. Trebuie să înapoi unde You have slain an enemy. luat-o prin spate. Încă un kill adăugat acolo. Uite pe ultimate și ne ducem în Tranquil as a poem, but Viteză, raging viteză, within. viteză. Your team destroyed a turret. 900. A costat acel perc. An ally has been slain. A venit în sfârșit cineva mai pe măsura. Da, dar nici asta nu cred că să fie pe măsura mea să reușească să mă bată. Nu. Păi normal că toată lumea fuge în anul care suntem noi. Nu mai avem nici turnul, pare de turnul. Asta e ultimul tur pe care îl mai aveți. Pe partea mea. Nu știu ce am făcut și dar s-au descurcat toți cu It echipierii mei. would take an army to stop me. Deci nu cred că fie mai scurt decât credeam. Killing spree. Tranquil as a poem, Shut but down. raging Enemy within. killing spree. Enemy double kill. Da, plecăm de acolo, mai are să doar 3 hituri și venim 10 minioni și la Your whole body is a fac ce weak vreau spot. aici. Oh, ce, te-ai întors? Mai vezi scandal? Shut down. You destroyed a turret. Dați puțin de astea, nu mergeți mi-au părțuri. Am pus... acolo. A, deja ne atacăm, ne atacăm baza lor. Am o grămadă de damage aici.
Nu cred că e frumoasă să până cum e momentan. Deci nu Dragon Ball is back. De ce mă atacă pe mine, serios? Our turret is under attack. Las minionii să se It ocupe would aici, take eu an i-am army treaba. to stop me. Request backup. Our turret has been Serios, chiar vrei să vă puneți bine cu mine? killing spree. Îi spar pe toți. You destroy the turret. Double kill. Double kill. 8 kill-uri. O să mă duc și la vreme să la mine. Enemy has been slain. Și acum vreau să le distrugem turnul acesta aici. Sau hai să ne reprezint direct în centru, să nu mai stăm la discuții. Dacă să terminăm. Minuni, să nu elim minuni. An enemy has been slain. The Dragon Ball heroes never fade. Unstoppable. E, uite, n-au nicio șansă. Deci chiar n-au nicio șansă. S-a terminat. Your whole body is a weak Da, guys. I-am distrus. Aici poate să nu au venit nici mai mică șansă în fața mea. Sunt MVP 100%. N-am cum să nu sunt MVP. Da, MVP-ul meciului. Am jucat extraordinar de bine. Am avut cel mai mare level în echipă. Cel mai slab de la noi de echipă a fost Adrian și Killer, Hector și Hellscream mai ales. A jucat cel mai bine toamnă. Nu, noi nu o să jucăm. Nu. Nu o să mai jucăm. Aici o să încheiem și noi acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la canal. Ciao!